Incident tragic pe aeroportul Șeremetevo din Moscova. Un bărbat a murit după ce a fost lovit de un avion chiar pe teritoriul aerogării. Piloții au declarat că în timp ce se pregăteau de decolare au simțit că avionul a lovit ceva, dar au crezut că este vorba despre un animal. Cu toate acestea, aeronava a decolat și a zburat spre Atena. Ajunși pe pistă, polițiștii au descoperit corpul neînsuflețit al bărbatului. Potrivit primelor informații, victima era un cetățean al Armeniei care fusese deportat din Spania și urma să ajungă în țara sa de origine cu un alt avion care a făcut o escală la Moscova. Forțele de ordine nu au stabilit nici identitatea exactă a bărbatului și nici cum a ajuns bărbatul pe pistă.